1986, după explozia reactorului de la Cernobâl, pericolul nu se terminase. Sub miezul topit se acumulase apă extrem de radioactivă. Dacă lava nucleară ar fi intrat în contact cu ea, explozie de aburi ar fi contaminat masiv aerul, solul și apa, făcând o mare parte din Europa nelocuibilă. Vaticanul controlează sensul. Acolo se administrează frica, vinovăția, mântuirea, păcatul și ideea de autoritate divină externă. Nu contează dacă ești creștin sau nu, modelul psihologic creat de religie a fost implantat global. Ești mic, ești vinovat, ai nevoie de intermediar, supune-te și vei fi salvat. Este cel mai eficient mod de a controla omul din interior. Când cineva îți controlează percepția despre Dumnezeu, îți controlează percepția despre tine. City of London controlează banii, nu statul, nu guvernul, nu băncile de cartier. Acolo se decide cine are acces la capital, cine trăiește în datorie și cine nu iese niciodată din ea. Banii nu sunt valoare. După discursul lui Trump, Iranul distruge imediat baza de date Amazon din Orientul Mijlociu. Hristos a înviat.